Atenție șoferi! Cauciucurile de iarnă nu sunt obligatorii în fiecare an de la 1 noiembrie. Obligativitatea dotării mașinilor cu anvelope de iarnă depinde strict de condițiile meteorologice. Legea cauciucurilor de iarnă, intrată în vigoare la 1 noiembrie 2011, a fost interpretată greșit, astfel că s-a creat o confuzie în rândul șoferilor. Cauciucurile de iarnă nu sunt obligatorii în fiecare an începând cu data de 1 noiembrie, ci numai când se circulă pe drumuri publice acoperite cu zăpadă, gheață sau polei. Odată cu răcirea vremii și pe măsură ce din calendar mai rupem câte o filă, peste tot apar articole în care șoferilor li se spune că sunt obligați să folosească anvelope de iarnă începând cu data de 1 noiembrie. Realitatea este însă alta. Obligativitatea dotării autovehiculelor cu cauciucuri de iarnă nu depinde de un anumit interval de timp, ci de condițiile meteorologice, după cum se precizează în ordonanța de guvern numărul 5/2011. Astfel, șoferii trebuie să aibă cauciucuri de iarnă când circulă pe drumuri acoperite cu zăpadă, gheață sau polei și nu neapărat de la 1 noiembrie. Amenziile pe care le riscă șoferii care încalcă legea cauciucurilor de iarnă sunt cuprinse între 2500 și 4000 de lei. Mai mult, șoferul unei mașini fără cauciucuri de iarnă care blochează un sector de drum riscă o amendă cuprinsă între 5000 și 8000 de lei și va fi nevoit să suporte costurile aferente intervenției de degajare a sectorului de drum afectat. Șoferii care nu-și montează cauciucuri de iarnă riscă nu doar să fie amendați, ci și să nu fie despăgubiți în cazul unor accidente. În caz că nu aveți achiziționate anvelope pentru sezonul rece, ar trebui să știți că atunci când cumpărați anvelope de iarnă, trebuie să fiți foarte atenți la câteva semne de pe cauciuc. Fulgul de nea pe anvelopă atestă că aveți un cauciuc de iarnă cu care puteți circula legal. De asemenea, sunt acceptate iarna anvelopele cu mențiunea M+S, Mud plus Snow, noroi și zăpadă.